Bro, când am deschis canalul ăsta, no, m-am gândit eu că mai am puțin și fac 1000 de abonați. Când am pus prima dată primul episod de Naruto, nu aveam abonați cât să facem o clasă de liceu. Și acum suntem aproape 1000 și pentru asta vă mulțumesc. Dați acolo o abonare și hai să ne strângem 1000 de oameni cel puțin pe acest canal și să dăm drumul la serii mult mai beton. Bineînțeles că după ce facem 1000 de abonați trebuie să schimbăm puțin contentul și să băgăm mult mai multe serii. Și cu asta deja lucrez și sunt conștient că voi face 1000 de abonați foarte repede pentru că voi sunteți incredibili. Sunteți cei mai tari abonați pe care poate să aibă un om. Chiar dacă asta spun toți creatorii de conținut, eu sincer așa cred, așa simt. Hai să-i dăm drumul la noul episod din Naruto Shippuden. Continuăm povestea de unde am rămas. Ce s-a întâmplat data trecută? Păi, avem o nouă echipă 7, condusă de Yamato, în colaborare cu Sakura și Naruto și, bineînțeles, noul lor partener, Sai. Sai, care este de fapt un spion trimis de către Danzo, cu ce plan, încă nu știm, aflăm pe parcurs. I will hit you. And things like that. Sai e destul de arogant și spune că dacă te mai uiți așa la mine o să te lovesc. Naruto e pe modul, bă, dă-te dracu de ce spui căcaturile astea. Până la urmă ajung la o pace temporară și merg mai departe pentru a găsi acel spion făcut de către băiatul nostru Sasori în brigada lui Orochimaru. Yamato ia puțină aroganță față de Naruto pentru că el este capitanul echipei și trebuie să-l asculte. Deși în perioada cu Kakashi, Naruto mai făcea ce vroia el, pentru că Kakashi era puțin mai, să spunem, docil față de Yamato. Dar Yamato nu e băiat rău, doar că nu știe cum să se comporte în acest moment, deoarece el este un fost ambu. Sai, pentru a pune iarăși gaz pe foc, spune că el nu este Sasuke, nu este un trădător al satului. Bă, aici Sai, să te duci dreacu. Înapoi în sat, vă mai amintiți faptul că Shizune s-a dus la comisia de Boșorogi și a spus că domne Naruto trebuie să nu se ducă singur, bla bla. Și a trimis un om de la Danzo. Bineînțeles că suna de urlă la Shizune, băi, care era ideea să-l punem pe Naruto, care e cel mai dobitocom în echipă cu cineva cu care nu poate colabora, respectiv Sai. Suna de e foarte supărată pe Shizune, dar aia e, Shizune a mâncat-o în cur. Frica lui Shizune aparent este că Sakura devine din ce în ce mai mult ca Tsunade. Eu cred că nu e un lucru rău, nu e așa? Sai e un tip foarte ciudat. După ce Sakura îl pocnește pentru că vorbește prost, el spune că singura metodă pentru a detona, ca să spunem așa, dezamorsa un conflict, este să zâmbești, chiar dacă este un zâmbet fals. Sai învață să fie om din cărți, deci vă dați seama ce noroc are viață. Yamato îi bagă pe amândoi într-o cușcă din lemn, pentru că el are stilul lemnului activ. Îi bagă într-o cușcă și zice că dacă nu vă potoliți, o să vă țin în cușca asta până vă săturați. Sakura noastră recunoaște stilul lemnului și e pe modul What the fuck? S-a dus pe copca monetizarea mea. Asta este jutsul primului Hokage, un tehnică de asta șmecheră, secretă. Da, Sakura, face stilul lemnului, un stil foarte interesant. Să mai stărim puțin peste activitățile lor, adică pur și simplu mănâncă, pur și simplu Yamato le oferă cazare. Acestea sunt chestii irelevante care sunt mai mult detaliate în anime decât în manga, așa că nu are rost să continuăm partea aceasta. În continuare a doua zi, Naruțelul visează urât și Sakura observă că Sai nu este prezent. Sai al nostru este la ora de pictură. Stă afară în fața unui râu, frumos, se simte minunat și pictează. Incredibil, dar adevărat, Sai este un artist neînțeles, aș putea spune, legat de această parte cu manga. Sakura se întâlnește cu el și spune că pentru cineva atât de dur, ești destul de sensibil și zâmbește, în timp ce Sai spune, băi, ăsta nu mai e un zâmbet atât de fals, deci nu o să mă lovești din nou, nu-i așa? Bine și Naruțelu, bă, hai că trebuie să plecăm, că aia s-a terminat. Stai e pe modul, bine, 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 acum. Și Naruto urlă la el, că bă, tu ai ceva personal cu mine. Aici o ia și Naruto personal, rău de tot. O altă zi întreagă a trecut și băieții noștri sunt din nou în camping pentru a
pune la bătaie următoarea zi. Rezumând ziua, care în anime a durat un episod întreg și n-a fost nimic relevant, doar merg, vorbesc și se ceartă. Ce avem de menționat în această parte este că Yamato evită drumul principal pentru că, exact cum Tsunade a spus la început, poate fi o capcană din Akatsuki, așa că trebuie ei să fie pregătiți înaintea celor din Akatsuki. Pro, asta vreau și eu, deci asta vreau și eu, să ai o putere, gen, înțeleg că are stilul lemnului exact ca Hashirama, primul Hokage, dar bă, să faci o întreagă cabană, casă din lemn, genial asta, asta aș vrea și eu, deci vă dați seama cum ar fi să fim pădure acolo, pam, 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 bă, unde dormim în seara asta, stai 2 secunde, wood style, pam, și apare mare cabană, belea, foarte tare, foarte tare. Look at this place. So tot deja doarme de behe, Sai cred că doarme și el și Sakura stă de vorbă cu Yamato. Yamato îi cere toate detaliile legate de Sasori. Fratele nostru Yamato copiază până la urmă și vocea lui Sasori după ce ne-a oripilat cu ale lui. Și acum v-am distrus eu urechile, îmi cer mii de scuze. Și începe acțiunea noastră, avem clona lui Sasori perfectă făcută de Yamato și ne întâlnim cu spionul, care cine credeți că este? Kabuto Yakushi. Însă vă spun sincer, totul a fost un plan bine făcut de către Orochimaru, care de fapt l-a urmărit pe Kabuto pentru că au venit împreună și Kabuto nu mai este sub jutsul făcut de Sasori cu 5 ani, 6 ani în urmă. Ironia lui Orochimaru este că vrea să-i mulțumească lui Sasori pentru că i l-a trimis pe Kabuto, un adevărat agent bun și toate cele mai sus menționate. Dar Kabuto deja este arogant, Orochimaru îl atacă pe Sasori. Orochimaru atacându-l, Yamato intră în dubii. Ce să fac? Avem varianta 1 în care mă lupt cu el, dar o să-și dea seama că nu sunt Sasori pentru că nu am același stil, sau varianta 2 în care îmi chem colegii și din nou se va ști că nu sunt Sasori. Interesantă decizie, ce credeți că se întâmplă? Orochimaru de fapt știa despre acest lucru, știa că nu este Sasori și până la urmă îi zice, haideți ieșiți afară cu toții. Și în acel moment iese Naruto. Oh, it's you again. Ninetales Dagmu's gotten stronger. You, Sasuke. După acest lucru, fratele nostru Orochimaru, după ce a zis că vrea să vadă care e mai puternic, Sasuke sau Naruto, începe o luptă destul de interesantă, pentru că Naruto șese din minți. Ni se aduce un filler în care ni se explică de către Jiraiya, mă rog, explica lui Kakashi și lui Tsunade, care este faza cu armura aceasta a vulpii. Deci, facem un rezumat rapid. Când Naruto șese din minți, chakra vulpii iese în exteriorul corpului. Asta deja se știe. Bun, dar problema este că, deși Naruto în interior este protejat complet de către chakra vulpii, corpul lui se deteriorează deoarece este mult prea dură pentru un corp uman această chakra. Hai să rezumăm povestea aici repede. Sai pleacă, unde pleacă nu știm, spune că e momentul să-și îndeplinească misiunea. Yamato rămâne șocat că Sai pleacă, Sakura trebuie ajutată, dar nu ajută nimeni și Naruto se bate cu Orochimaru în modul său vulpe cu 9 cozi. Orochimaru încearcă să riposteze, dar băi, nu am cum să rezum video această luptă pentru că îmi va da clipul jos instant YouTube-ul, dar băi, pur și simplu Naruto dă cu Orochimaru de pământ în ultimul hal. Deci dacă ar fi avut puterea asta în pădure atunci, Orochimaru nu ar mai fi pus nici semnul lui Sasuke, nici nimic, ar fi fost terminat pur și simplu. Yamato a salvat-o pe Sakura, până la urmă apare Kabuto care vrea să o vindece pe Sakura. Interesant. Explicația este simplă. O ajută pe Sakura deoarece au distrus deja un membru Akatsuki și poate mai scapă de câțiva și știți vorba aia, dușmanul meu e prietenul meu, așa că pe premiza asta a mers Kabuto. După ce l-a bătut măr pe Orochimaru, Naruto se transformă înapoi în om cu ajutorul lui Yamato cu jutsul său de sigilare, disponibil doar pe Eneba. Nu, glumesc, nu am sponsorizare, era doar o glumă. Dar mi s-a părut amuzant. În modul său de bestie fără minte, Sakura încearcă să-l trezească pe Naruto și urlă, Naruto tot e ok, nu trebuie să mai mi-aduci pe Sasuke înapoi, ea crezând că este doar vina ei. Băi, hai să lămurim asta, că mi s-a părut foarte interesant în perioada când mă uitam la Naruto, discuțiile astea de pe forumuri, gen, băi, nu e vina lui Sakura, gen, toată povestea asta cu Sasuke și Naruto. Hai să fim serioși, Sasuke și cu Naruto sunt rivalo, prieteni,
de mult timp înainte să fie Sakura în joc. Pur și simplu, Naruto era îndrăgostit de Sakura și a promis că o să-l aducă pe Sasuke înapoi. Dar atât, adică el oricum avea de gând să facă asta. Și dacă ar fi zis Akamaru că îl vrea înapoi pe Sasuke, s-ar fi dus după el, adică pe bune. Nu are legătură Sakura. Ok, până la urmă, Sakura a fost rănită grav de către vulpe, vindecată de Kabuto și acum Naruto se transformă înapoi în om cu ajutorul jutsului lui fratele nostru Yamato, Zaharia. Până la urmă, asta era misiunea lui Sai. Trebuia să transmite un mesaj de la Danzo. Doar că Orochimaru, în aroganța lui nesimțită, ca de obicei, nu lasă nici măcar să vorbească și spune gen, bă, ai grijă ce vorbești când vorbești cu mine. Mișto. Deci asta era marea misiunea lui Sai, să transmită un mesaj către Orochimaru de la Danzo. În partea cealaltă, Sakura îl vindecă pe Naruto de răni, deși este foarte greu să vindeci rănile făcute de un genjiriki, și îl roagă pe Yamato să o învețe acel jutsu de sigilare. Însă Yamato explică că nu se poate deoarece este strict făcut din ADN-ul primului Hokage care este în mine. Cum am sunat asta, dar ăsta e adevăr. Lăsa chestia aia intenționat, pentru că nu ni se spune mesajul pe care l-a avut Danzo către Orochimaru. Nu ni se spune și ce-i drept, eu nu mi-amintesc în acest moment care e mesajul, chiar dacă am terminat Naruto și manga și anime, nu mi-amintesc exact. Când va veni momentul, probabil îmi voi aminti și voi spune. În continuare, băieții noștri întreabă unde dracu e Dobito Colada Sai, unde a plecat prostul. Și au găsit acele schițe a lui Sai pe jos, Sakura se uită prin ele. Continuăm povestea noastră, băieții își dau seama că Danzo este un trădător și că l-a trimis pe Sai doar ca să distrugă satul. Povestea este simplă, mi-am amintit exact ce ziceam mai devreme. Mesajul este că Danzo vrea să se distrugă satul, Orochimaru este susținut și a dat o listă cu toate numele celor din Anbu, o listă clasificată și secretă. Continuarea poveștii noastre merge cu băieții care pleacă după Orochimaru, Sai și Kabuto. Un drum destul de lung pentru că ei caută o altă ascunzătoare sau de fapt se duc la o anumită ascunzătoare, una specifică pe care o caută intenționat. Yamato îi spune lui Naruto, bă, tu ai rănit-o pe Sakura, încearcă să-ți controlezi vulpea pentru a-l prinde pe Sasuke cu puterile tale, nu pentru a folosi vulpea cu 9 cozi. Până la momentul când băieții noștri ajung la acea ascunzătoare, mai avem de menționat faptul că în cartea aceea găsită de către Sakura sunt imagini cu viața lui Sai, inclusiv cu acel tip cu părul alb, fiind fratele lui Sai, despre care a vorbit Sakura cu Sai în timp ce picta el acolo. Și am zis cuvântul Sai de atâtea ori încât, da. Sasuke Uchiha, get lost. Ajungi la ascunzătoare, Sai îl cunoaște pe fratele nostru Sasuke-lu. A apărut și Sasuke în sfârșit în această parte. Aleluia. Și discută cu el despre Naruto. Sai spune că Naruto mi-a spus multe despre tine, că te caută de 3 ani. Sasuke nu pare impresionat și mai interesat este de faptul că Orochimaru trebuie să-l învețe un nou jutsu. Why would you betray your own teammates? Cum au intrat în acea fortăreață lui Orochimaru, au dat nas în nas cu Sai, care este zici că el e la casă în momentul ăsta, un trădător și jumătate. Naruto sare la gâtul lui Sai și spune de ce ți-ai trădat proprii colegi. Sakura îi oferă lui Sai acel caiet cu schițele sale. Sai vine cu o teorie foarte interesantă. Nu aș putea să vă înving oricum pe toți, voi mă veți învinge sigur, deci misiunea mea este o greșeală totală, deci haide să dăm cărțile pe față. Sunt aici să formez o alianță cu Orochimaru, între Danzo și Orochimaru, pentru a distruge satul. În momentul ăla Sakura urlă împreună cu Naruto, tu nu ești conștient ce spui, vor muri oameni nevinovați doar de dragul la face asta. Până la urmă, Sai zice... Sunsuke este doar o unealtă și că este nimeni, l-a mai văzut și la Haku. Dacă n-ați văzut episodul cu viața lui Haku, vă invit să-l urmăriți, Naruto Story, episodul 1, viața lui Haku. În curând va urma și episodul 2, despre Zabuza. În momentul ăla, Sakura îi spune, da, nu ești nimeni, atunci de ce ai acest carnețel în care ești tu cu fratele tău, desenați? Și în acel moment, dacă vă mai amintiți de la Zabuza,
se află povestea lui Sai, între ghilimele, povestea că nu este concretă. Se află că Danzo, cu băieții săi pe care îi recrutează, face exact ce făceau cei din satul ascuns în ceață, adică îi pune să se lupte până la moarte unul contra celuilalt și doar un singur câștigător va intra în brigada fondatorilor, cum spune Danzo. Yamato se uită puțin prin acel caiet și vede că finalul nu este și că e clar că ultima luptă a fost între el și fratele lui. Dar de ce nu-i scrisă ultima pagină? Acest lucru nu îl știm în acest moment. Yamato spunându-i că ți-ai omorât propriul frate, Sai spune greșești și aici avem o mică emoție din partea lui Sai. Yamato îi spune lui Sai, o să las clona să te păzească, noi avem o altă misiune. Naruto specifică, misiunea este să-l salvăm pe Sasuke. Sai spune, băi, m-am întâlnit cu Sasuke mai devreme, nu îi pasă de tine, nu-l interesează această poveste, de ce tot continui? După acest moment care pe Sai îl mișcă un pic emoțional, apare fratele nostru, Kabuto Yakushi, care spune, băi Sai, privind circumstanțele, cred că ești cam răpit, nu-i așa? Mă rog, ținut-o static. Da. Naruțelul sare la bătaie să se bată cu Kabuto. Kabuto e destul de puternic, însă la un moment când a lăsat garda jos, Sai îl pune la pământ și spune lui Naruto că merită să încerci să vorbești cu Sasuke. Cu această ocazie, băieții pleacă în recunoaștere să-l găsească pe Sasuke și clona lui Yamato rămâne să-l păzească pe Kabuto. Bă, ce șuietau ăștia aici, să vedeți fază, vorbesc și o să-l caute pe Sasuke, nu? Da, o să-l caute și îl vor găsi probabil, probabil. Dar oricum Sasuke e de partea noastră, nu? Da, probabil. Băi, deci, epic momentul, vă recomand să-l vizionați doar așa, de amuzament. Am amintit începutul de la seria mea de Shippuden, când am zis că avem un spoiler din viitor, am ajuns și la acel spoiler. Aici suntem. Suntem în Ascunzătoarea lui Orochimaru, în care Naruto, Sakura, Sai și Yamato îl caută pe fratele nostru Sasuke. În acel episod la început am menționat faptul că nu știm cine este acest individ, respectiv Sai. E, acum știm. Datorită epuizării, Naruto leșină din nou și îl trezește Sai. Bine, mă rog, nu îl trezește, stă lângă el până se trezește și au o discuție foarte interesantă în care Naruto îi povestește despre lupta cu Sasuke. Povestește puțin Sai despre fratele său, dar foarte puțin, până când apare șarpele nostru preferat, Orochimaru, care îi spune, băi Sai, alege de partea cui ești. Fratele nostru Naruto zice că o să-l aducă pe Sasuke înapoi și că o să-l distrugă pe Orochimaru. Face multe clone și îl atacă. În momentul acela, Orochimaru folosește Shadow Striking Snake și pur și simplu distruge toate clonele și cam asta e toată povestea. Amuzant este că fratele nostru Orochimaru îi spune lui Naruto, îl lasă în viață pentru a-i mai distruge membrii din Akatsuki și că el are o altă treabă cu fratele nostru Sai, așa că să-l scuzăm. Diferența între manga și anime e dezastru, adică băi, avem un moment în care găsesc un carnețel cu lista pe care trebuie să-i asasineze Sai. Deci misiunea lui totală nu a fost neapărat să facă o alianță cu Orochimaru sau să fie trimis de Danzo pentru asta, nu. Lista spune că Sasuke trebuie omorât de către Sai. Asta este misiunea lui reală. Sai îl găsește pe Sasuke-lu și îi spune că scopul este să-l omoare, dar de fapt el va târâ până înapoi în Konoha. Sasuke pe modul, pe bune, ăsta este marele tău plan și de-aia m-ai trezit din somn. În momentul ăla, Sakura noastră intră în cameră și vrea să-l omoare pe Sai. Sakura, când ne aude vocea lui Sasuke, se udă toată și intră într-o situație destul de complicată. Naruto aleargă în continuare și se apropie de acest loc unde se întâlnește față în față cu Sasuke. Well, Naruto came too. Kakashi is here. Yamato îi spune lui Sasuke că Kakashi nu este disponibil, eu sunt liderul acestei echipe și am venit să te escortăm înapoi în Konoha. Sasuke pe modul, bă, terminați-vă mă cu căcaturile astea, mă. Sai pregătește să-l atace pe fratele nostru Sasuke-lu, însă după aia are un discurs foarte interesant în care spune că misiunea mea a fost să te omor, dar de data aceasta fac ce vreau eu și Naruto este treaba ta de aici încolo.
Bun, stai să facem băia bun. A. Vulpița noastră cu Nohokozi încearcă iar să-l convingă pe Naruto să lupte cu Sasuke cu puterile lui. Da, aici este foarte interesant că noi am mai văzut la început această parte, de aceea am mai sintetizat-o, pentru că în începutul animeului se vorbește despre această parte, este un spoiler foarte mișto. După aceste imagini sintetizate și modificate perfect pentru a nu lua un copyright infect, Sasuke-lu cu ajutorul Sharinganului său vede în interiorul lui Naruto și poate discuta cu Ninetales, marele spirit. După această discuție, care în intro-ul nostru din această serie se încheie, avem continuarea unde fratele lui Sasuke-lu spune că m-am săturat de voi, Shinobi of the Leaf, adică băieții din Konoha, și o să vă omor fără să mai pese de asta. Yamato intră în gardă spunând că este un shinobi rogue, un rebel și că trebuie să-l distrugă, din nefericire. În acel moment Sasuke pregătește un ultimate jutsu care probabil ar fi omorât pe acești oameni. Cred că ar fi făcut praf un Kirin, ăsta e adevărul. Despre Kirin vom discuta mai târziu în alte episoade. Când Orochimaru îl oprește pe Sasuke-lu și îi spune: Sasuke, nu este momentul să ne batem cu ei, plus că ne pot ajuta să omorâm oameni din Akatsuki. Și Sasuke nu prea e de acord, dar până la urmă pleacă cu Orochimaru și cam aici se termină. Adică gen, băi, o întâlnire atât de intensă cu o încercare de luptă atât de puternică și pur și simplu se termină totul atât de ușor. Oh, frate. Întorși acasă, la summitul babelor și moșilor cei mai stupiți din Konoha, Tsunade se gândește, bă, nu e ok, dă-i direct cu pămoșii ăștia, îi dă misiune lui Naruto în continuare. Deci ei spun că nu trebuie să mai fac asta, Tsunade e pe modul, da, ți-vă dreacu. Ok. Până la urmă, Tsunade află de la Yamato ce avea Sai de gând și se gândește că de unde a făcut Danzo Rosdo listă cu toți Anbu. Ok. Ură la Shizune să se ducă să mărească garda de la arhivă și cam aici e tot. Le comunică lui Naruto, Sakurei și celorlalți că cum va veni o misiune, sunt pregătiți de acțiune. Am făcut și o rimă. În încheierea acestui capitol din manga, un capitol captivant care s-a întins pe mai multe episoade pentru că a fost foarte lung și am avut probleme tehnice, mi s-a oprit filmarea, microfonul nu a fost cum trebuie, discutăm după despre asta. În încheierea episodului, exact cum am zis, vorbim despre faptul că Danzo este față în față cu Sai, Sai raportându-i că totul a mers exact cum a trebuit, dar are și el o mică rugăminte. Ar vrea să păstreze numele Sai și să mai stea prin echipa Kakashi o perioadă. Danzo e pe modul, bă, bine, chiar îmi prinde bine un spion ca tine. De fapt, adevărul este că Sai începe să dezvolte sentimente umane și vrea să rămână și el cu prietenii săi. Ăsta e adevărul, dar Danzo nu realizează chestia asta. Și aici încheiem acest capitol, un capitol plin de acțiune, un capitol în care l-am văzut pe Sasuke, l-am văzut pe Sai, băiat bun, băiat rău, încă nu știm, spuneți voi în comentarii ce părere aveți dacă Sai merită sau nu încredere, deși cei care ați văzut deja Naruto, na, nu dați comentarii că nu fiți răi, să stricăm plăcerea celorlalți. Ok băieți, cam ăsta a fost episodul. Vă amintesc că puteți să mă susțineți dacă vreți deveni membri, am deja 2 membri la momentul în care înregistrez acest lucru și le mulțumesc enorm pentru asta. Problemele tehnice s-au ținut lanț de la defectarea tehnologiei, respectiv căștilor și microfon și tot. Acum, la începutul înregistrării, nu a funcționat cum trebuie microfonul, probabil s-a audit un pic dubios la început, dar am reglat repede. Cam ăsta este episodul, un episod lung, un episod plin de acțiune. Vin serii noi pentru membrii, pentru public, pentru toată lumea. Stai geană pe canal că urmează ceva ce nu te aștepți. Ne vedem data viitoare.